Bun. Hai să creăm o regulă de port forwarding și zicem așa, add description IP camera TCP all public IP nu știu ce, dar nu e mandatory 567 aici la fel, aici trebuie să fie 192.168.1.10 private port, vreau să se ducă tot la ăsta și vreau să-i dau enable, apply. And the site says your session blah blah blah, please refresh enter again. What the fuck is it? Ok. Login și acum de fapt eu am o sesiune pentru că nu mă mai pot loga. Da? Asta e problema.